Dragi prieteni, vă salut! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Astăzi, la Misterele Istoriei, vorbim despre Galiția, o regiune istorică din Europa de Est, intens disputată. Galiția este o regiune istorică din Europa de Est care a făcut parte din Polonia înainte să fie anexată de Austria în 1772. În secolul 20, Galiția a fost înapoiată Poloniei, însă a fost mai târziu divizată între Polonia și Uniunea Sovietică. În Evul Mediu, regiunea estică a Galiției, situată între Ungaria, Polonia și principatele vestice Kiev și Volânia, a fost râvnită de vecinii săi pentru solul fertil și legăturile comerciale importante. Încorporată în Rusia Chieveană de Vladimir I în anul 981, Galiția de Est, numită și Rutenia Roșie, a devenit un principat independent în 1807. În următorul secol s-a dezvoltat într-un principat bogat și puternic. În 1199, prințul Roman al Volâniei, invitat de nobilii galițieni, a urcat pe tron și a unit Volânia și Galiția în 1200. În timpul domniei sale și a fiului său Daniel, care a domnit între 1238 și 1264, Principatul Unificat a învins încercările de invazie ale Poloniei și Ungariei și s-a impus ca un stat major în Europa de Est. Principatul a fost slăbit însă de luptele interne între prinți și nobili, care adesea dețineau adevărata putere în principat. Și, deși Daniel a devenit rege al Galiției printr-un legat papal în 1253, acesta a trebuit să recunoască suzeranitatea hanului mongol, care cucerise fostul teritoriu chievean între 1237 și 1241. Cu toate acestea, Galiția nu a ajuns o parte integrantă a Imperiului Mongol, iar în 1323, atunci când dinastia lui Roman s-a pierdut, un prinț polonez, Bolestav Jerzy al Moraviei, a fost ales de nobili pentru a conduce Galiția. După moartea sa din 1340, regele polonez Kazimir al III-lea a anexat Galiția la teritoriile sale în 1349. Sub regimul polonez, Galiția a fost colonizată de nobilimea poloneză, care a devenit clasa socială dominantă, iar nobilii galițieni au fost forțați să accepte limba poloneză, precum și instituțiile sociale și legale poloneze și romano-catolicismul. Atunci când Polonia a fost divizată pentru prima dată în 1772, Galiția de Est, alături de teritoriul de la vest, a fost atașată la Austria, iar în 1795 mai multe teritorii au trecut la Austria. Austria a eliminat iobăgia în Galiția între 1848 și 1849. Din 1786 și până în 1849, Austria a administrat teritoriul Bucovinei ca parte din Galiția. După modificările din 1815 prin Congresul de la Viena, bunurile poloneze ale Austriei au fost numite Regatul Galiției și Lodomeriei, iar Republica Cracoviană a fost adăugată în 1846. Între 1848 și 1849, spuneam că Austria a eliminat iobăgia în Galiția, iar după 1867 a permis un nivel ridicat de autonomie administrativă în regiune. Însă, la sfârșitul secolului XIX, populația ucraineană, care reprezenta majoritatea locuitorilor din Galiția de Est, s-a opus dominației tot mai crescute a populației poloneze și a dezvoltat o mișcare naționalistă ucraineană foarte puternică, potrivit Britannica.com. Întreaga Galiție a devenit parte din Polonia după Primul Război Mondial. La începutul celui de-al doilea război mondial, Uniunea Sovietică a unit Galiția de Est cu Republica Sovietică Socialistă Ucraineană. În urma războiului, Galiția de Est a făcut parte din URSS, după 1991 parte din Ucraina, în timp ce regiunea de vest a fost atașată Poloniei. Zona are o istorie plină de încercări, fiind una dintre regiunile cel mai intens disputate, așa că merită să-i acordăm puțin mai multă atenție.
Astfel, Galiția este o regiune istorică și geografică situată la intersecția Europei centrale și de est. Odată ce a făcut parte din principatul mai mare al Galiției Volâniei și mai târziu o posesie în mâinile coroanei Austro-Ungariei cu numele de Regatul Galiției și Lodomeria, aceasta poate fi identificată în apropierea demarcării de astăzi între Polonia și Ucraina. Galiția, numită astfel datorită așezării medievale importante numită Halic, este menționată pentru prima dată în cronicile istorice maghiare din anul 1206 sub numele de Galiție. În 1253, prințul Danilo al Galiției a fost încoronat rege rus sau rege al Ruteniei în urma invaziei mongole a acelei regiuni. În 1352, regatul Poloniei a anexat principatul Galiției și Volâniei și l-a transformat în voievodatul Ruteniei. Nucleul istoric Galiția se extinde în unele regiuni moderne din vestul Ucrainei, în special Lviv, Ternopil și Ivano-Frankivsk, oblastiile lângă Halic. În secolul al XVIII-lea, teritoriile care au devenit ulterior parte a voievodatelor moderne din Polonia Mică, sub Carpația și Silezia, au fost adăugate de monarhia habsburgică în Galiția. În ceea ce privește cele două centre principale ale regiunii, acestea sunt situate în inima vechii Rutenii Roșii, Lviv, și în mica Polonia, Cracovia. Galiția a ajuns să fie subiectul unor dispute între Polonia și Rutenia, încă din Evul Mediu și în secolul 20 între Polonia și Ucraina. În secolul al X-lea, mai multe orașe au fost fondate în Galiția, cum ar fi Volodimir Volinskij și Iaroslav, ale căror nume sunt legate de doi mari prinți ai Kievului. Există varietăți etnice și religioase considerabile între Galiția și Podolia, situate la est, precum și între Galiția și sud-vestul Ruteniei, în special aproape de tripla frontieră de stat între Polonia, Ucraina și Slovacia, așa numita Rutenie subcarpatică. Numele Galiția și Lodomeria a fost folosit pentru prima dată în secolul al XIII-lea de către regele Andrei al II-lea al Ungariei. Era o versiune latinizată a numelor slave Halic și Volodimir, cele mai mari două orașe ale principatului ucrainean sau rutean din Galiția și Volânia, care la acea vreme se afla sub stăpânirea maghiară. Originea numelui ucrainean Halic este incertă. Unii istorici cred că termenul are ceva de a face cu populațiile de origine celtică care s-au stabilit în apropiere, deoarece este legat de multe nume similare ale locurilor din Europa, precum Galația în Turcia, Galia în Franța și Galiția în Spania. Alții susțin că numele este de origine slavă din Halica, Galița, care înseamnă deal gol, sau Halca, Galca, care înseamnă dav. Naca a fost folosită în stema orașului și mai târziu și în cea a Galiției. Numele însă vine înainte de stemă, care ar putea reprezenta o etimologie populară. Deși maghiarii au fost expulzați din Principatul Galiției și Volâniei în 1221, regii maghiari și de asemenea Anjou Durazzo din regatul Napoli au continuat să se laude cu titlul de rege al Galiției și Lodomeria. În secolul al XVI-lea, aceste titluri au fost moștenite, împreună cu coroana maghiară, de Habsburg în 1527. În 1772, împărăteasa Maria Tereza, arhiducesa Austriei și regina a Ungariei, a decis să folosească aceste afirmații istorice antice pentru a justifica participarea ei la prima partiție a Poloniei. După împărțire, Austria a reușit să anexeze teritorii vaste, dar nu și cele din Volânia, care împreună cu orașul Volodimir au fost atribuite Rusiei. Pe de altă parte, Galiția austriacă a cuprins o mare parte din Polonia Mică, istoric și etnic polonez, spre deosebire de Volânia, care era etnic rutenian. Habsburgia Galiția a rămas austriacă chiar și după Ausgleich din 1867, în ciuda faptului că acest teritoriu aparținuse anterior coroanei maghiare.
În cadrul Imperiului Austro-Ungar a devenit așadar parte a Cisleitaniei. Numele oficial complet al noilor provincii austriece era Regatul Galiciei și Lodomiria, cu ducatele Auschwitz și Izator. După încorporarea orașului liber Cracovia în 1846, a fost extins la Regatul Galiciei și Lodomiria și Marele Ducat de Cracovia, cu ducatele Auschwitz și Izator. Fiecare dintre aceste entități era formal separată. Au fost enumerate în acest fel în titlurile împăratului Austriei, fiecare având propriul drapel și stema sa distinctivă. Cu toate acestea, în scopuri administrative, au format o singură provincie. Ducatele Auschwitz și Izator erau mici principate istorice la vest de Cracovia, la granița cu Silezia prusiană. În cele din urmă, Lodomiria avea doar un nume austriac. De fapt, teritoriile Lodomiriei antice, Volânia, se aflau sub suveranitatea Rusiei de mai multe secole. În epoca romană, regiunea era populată de diverse triburi de etnie celto-germanică, cele de origine exclusiv celtică, și anume galice sau galicii, bolihinii sau volânii, lugii și cotinii, și cele de origine germanică precum vandalii și goții. Toate grupurile etnice au împărtășit unele aspecte ale culturii din Preazovsk și Puchov. Împreună cu invaziile barbare și consecința căderii Imperiului Roman, diferite grupuri de populații nomade au invadat zona. În general, triburile slavice, estice, ale croaților albi și tiverzi s-au impus în regiune încă din secolul al VI-lea și până când au fost supuși de rușii Kievului în secolul al X-lea. În secolul al XII-lea, Principatul Halic a luat formă, condus de membrii suverani ai dinastiei Riurichidi. Roman cel Mare a fost cel care a reușit să unească Galiția cu Volânia la sfârșitul secolului, constituind Principatul Galiciei Volânia. În trecut, cele două regiuni erau două entități separate, atribuite în rotație membrilor mai tineri din dinastia Kievului. Galiția-Volânia a fost creată după moartea din 1197 sau 1199 și fără un moștenitor recunoscut în linia paternă a ultimului prinț al Galiției, Vladimir al II-lea Iaroslavici. Când a avut loc unirea, cele două centre principale din Galiția-Volânia erau Halic și Volodimir. În 1204, Roman cel Mare a cucerit Kievul. În curând a formalizat o alianță cu Polonia vecină și apoi cu Ungaria, stabilind în cele din urmă relații diplomatice profitabile cu Imperiul Bizantin. În 1205, Roman cel Mare a încălcat acordul cu aliații polonezi, provocând un conflict cu Leczek cel Alb și Conrad I de Mazovia. Roman cel Mare a fost ucis mai târziu în bătălia de la Zavicost, 1205, iar stăpânirea sa a intrat într-o perioadă de rebeliune și haos. Având în vedere punctele slabe, Polonia și Ungaria au început să se concentreze asupra Galiciei Volâniei. Regele Andrei al II-lea al Ungariei s-a autoproclamat în curând rege al Galiciei și Lodomeriei, sau rege al Galiciei și Volâniei, titlu adoptat ulterior de Casa Habsburg. Într-un compromis stipulat în 1214 între Ungaria și Polonia, s-a decis atribuirea tronului Galiciei Volâniei fiului lui Andrei, Colomano din Lodomeria. În 1352, principatul a fost împărțit între regatul polonez și marele ducat al Lituaniei. Odată cu Uniunea de la Lublin din 1569, Polonia și Lituania au fuzionat pentru a forma Commonwealth-ul polono-lituanian, care a durat 200 de ani, până când s-au întâmplat aceleași diviziuni în beneficiul Rusiei, Prusiei și Austriei. Reconstrucția frontierei istorice 1772-1918 între Galiția austriacă și Silezia austriacă în Bielsko-Biala. În urma primei partiții, care a avut loc în 1772, partea de sud-est a vechii confederații polono-lituaniene a fost atribuită împărătesei Maria Tereza a Austriei, redenumind regiunea la niveluri administrative în Regatul Galiciei și Lodomeria.
granițele sale au coincis aproximativ cu cele ale vechiului principat medieval. Cunoscută informal sub numele de Galiția, această provincie părea a fi cea mai mare, cea mai populată și cea mai nordică a Imperiului Austriac. După 1867, când s-a înființat Austro-Ungaria, Galiția a reintrat în Cisleitania, adică jumătatea occidentală a Imperiului. În aceeași perioadă, cercurile culturale rutene și poloneze au început să prolifereze. În timpul Primului Război Mondial, Galiția a fost scena unor lupte grele între forțele Rusiei și puterile centrale. Luptele au început în 1914, când armata rusă a avansat în provincia austro-ungară Galiția și în Prusia de Est germană. La sfârșitul lunii decembrie 1914, rușii au controlat aproape toată Galiția. Cu toate acestea, frontul s-a stabilizat pentru o scurtă perioadă de timp și atacatorii au trebuit să părăsească Galiția în primăvara și vara anului 1915, din cauza unei ofensive combinate a germanilor, forțelor austro-ungare și turcești. Dizolvarea monarhiei habsburgice la sfârșitul Primului Război Mondial, în 1918, a avut o serie de consecințe deloc neglijabile pentru regiune imediat după. În 1918, Galiția de Vest a devenit parte a Republicii Polonia Restaurată, în timp ce populația locală ucraineană a încercat să profite de starea instabilă a Europei Centrale după sfârșitul Marelui Război pentru a consacra independența Galiției de Est ca Republica Națională a Ucrainei. În timpul războiului polono-sovietic, Republica Socialistă Galițiană, de scurtă durată, a luat formă din Ternopil, având fundații fragile. Soarta Galiției a fost decisă de Pacea de la Riga, de la 18 martie 1921, când a fost trecută în a doua republică poloneză. Deși o astfel de alegere nu a fost niciodată acceptată ca legitimă de unii ucraineni, ea a fost recunoscută la nivel internațional în 1923. Ucraineenii din fosta Galiție de Est și provincia vecină Volânia au constituit aproximativ 12% din populația celei de-a doua republici poloneze, reprezentând cea mai mare minoritate, deoarece politicile guvernului polonez erau ostile față de minorități. Tensiunile dintre guvernul polonez și populația ucraineană au crescut, contribuind în continuare la ascensiunea organizației militante subterane a naționaliștilor ucraineni. În preludiul celui de-al doilea război mondial, pactul Molotov-Ribbentrop a împărțit Polonia aproximativ de-a lungul liniei Curzon, astfel încât toate teritoriile de la est de râurile San, Bug și Neman au fost anexate la URSS, inclusiv cea mai mare parte a Galiției. Teritoriul a fost împărțit în patru districte administrative, cel din Lviv, cel din Stanislav, cel din Drohobiț și cel din Ternopil, acesta din urmă incluzând părți din Volânia, toate aparținând Republicii Socialiste Sovietice Ucrainene. Perioada 1939-1941 este controversată în ceea ce privește baza legitimității sovietice pentru anexarea regiunii, în timp ce mulți ucraineni s-au bucurat, cel puțin inițial, de a face parte dintr-o națiune care cel puțin și-a respectat identitatea națională, represiunea sovietică a făcut ca intelectualitatea, în principal cea poloneză, să se simtă diferit. Perioada de sovietizare a fost oprită când Germania, prin operațiunea Barbarossa, a ocupat Galiția în 1941 și a încorporat-o în guvernul general sub numele de Districtul Galițian. Întrucât Galiția era deja arianizată și civilizată în viziunea germană, galițienii neevrei au scăpat de adevărata natura intențiilor pe care le-au îndurat mulți alți ucraineni, în timp ce evreii din Galiția au suferit exterminarea ca și în alte părți ale Ucrainei. Conflictele dintre polonezi și ucraineni s-au intensificat de asemenea în acea perioadă, cu ciocniri între Aramia Krajova, pe de o parte, și armata insurecționară ucraineană și partizanii sovietici, pe de altă parte, masacrul polonezilor din Volânia și, într-o măsură mai mică, în Galiția, și atacurile de represalii asupra ucrainenilor.
Frontiera a fost recunoscută ulterior de aliați încă din 1944-1947, iar regiunea a fost curățată etnic de sovietici și de guvernul comunist polonez, prin ceea ce a rămas în istorie ca și operațiunea Vistula. Provincia veche, în forma pe care i-a dat-o Austria în 1800, rămâne astăzi divizată, partea de vest aparținând Poloniei, iar partea de est originară aparținând Ucrainei. În 1773, Galiția avea aproximativ 2,6 milioane de locuitori, în 280 de orașe mai mici și centre comerciale și aproximativ 5500 de sate. Galiția s-a lăudat cu cea mai diversă populație etnică din toate țările monarhiei austriece, formată în principal din polonezi și ruteni. Minoritățile includeau ucraineni, ruși, evrei, germani, lituanieni, armeni, cehi, slovaci, maghiari, țigani și alții. În 1910 erau 45,4% polonezi în Galiția, 42,9% ruteni, 10,9% evrei și 0,8% germani. Aceasta nu a fost o distribuție uniformă, întrucât polonezii locuiau în principal în vest, rutenii constituind majoritatea în regiunea estică, numită și Rutenia. La începutul secolului 21, polonezii reprezentau 88,6% din întreaga populație din vestul Galiției. Din punct de vedere lingvistic, limba poloneză era predominantă în loco. Conform recensământului din 1910, 58,6% din populația totală din vestul și estul Galiției vorbea poloneza ca limbă maternă, comparativ cu 40,2% care vorbea în rutenă. Evreii din Galiția au o istorie care se mândrește cu origini foarte vechi. Imigrați în Evul Mediu din Germania au crescut rapid ca număr de-a lungul secolelor. Oamenii de etnie germană, pe de altă parte, provin în mare parte din Saxonia sau Schwabia. Pentru locuitorii care vorbeau diferite limbi native, cum ar fi polonezii și rutenii, identificarea a fost mai puțin problematică, iar multilingvismul larg răspândit a stors din nou diviziunile etnice. În ciuda faptului că a fost una dintre cele mai populate regiuni din Europa, Galiția a fost de asemenea una dintre cele mai puțin dezvoltate din punct de vedere economic. Prima descriere detaliată a situației economice din regiune a fost făcută de Stanislav Szczepanowski, 1846-1900, un avocat, economist și chimist polonez, care în 1873 a publicat prima versiune a raportului său intitulată Sărăcia galițiană în cifre. Pe baza experienței sale ca lucrător la biroul de statistică, precum și activității sale privind dezvoltarea industriei petroliere în regiunea Borislav și pe datele oficiale ale recensământului publicate de guvernul austro-ungar, el a descris Galiția drept una dintre cele mai sărace din Europa. În 1888, Galiția ocupa o suprafață de 78.500 de kilometri pătrați și era populată de aproximativ 6,4 milioane de locuitori, dintre care 4,8 milioane erau fermieri, adică 75% din populația totală. Densitatea populației era de 81 de locuitori pe kilometru pătrat, mai mare decât cea a Franței, care era 71 de locuitori pe kilometrul pătrat, sau a Germaniei. Speranța medie de viață a fost de 27 de ani pentru bărbați și 28,5 ani pentru femei, comparativ cu 33, respectiv 37 de ani în Boemia, 39, respectiv 41 de ani în Franța și 40, respectiv 42 de ani în Marea Britanie. Procentul persoanelor cu venituri mari a fost mai mic decât în alte părți ale Imperiului și Europei. Impozitul pe lux, plătit de persoane al căror venit anual depășea 600 de forinți, a fost plătit de 8 persoane pentru fiecare 1000 de locuitori, comparativ cu cei 28 de exemplu din Boemia sau 99 din Austria Inferioară.
În general, regiunea a fost utilizată de guvernul austro-ungar, în primul rând, ca rezervă de recrutare de forță de muncă ieftină și de armată, precum și ca zonă tampon împotriva Rusiei. Abia la începutul secolului 20 a început să se dezvolte industria grea și chiar și atunci a fost legată în principal de producția de război. Principalele investiții de stat din regiune au fost pentru căile ferate și pentru cetățile Przemysl, Cracovia și alte orașe. Dezvoltarea industrială a fost legată în principal de industria privată a petrolului, începută de Ignasi Lukasievici și minele de sare Vielitska, care funcționau cel puțin încă din Evul Mediu. Industria petrolieră, în special, a cunoscut o creștere amețitoare între sfârșitul secolului al XIX-lea și anul 1909, când regiunea, supranumită Baku polonez pentru bogăția câmpurilor sale, a ajuns să ocupe locul al treilea în clasamentul mondial al producătorilor de petrol, cu peste 50 de rafinării. Cu toate acestea, deja în anii următori, puțurile s-au dovedit a fi mai puțin bogate decât se aștepta și în 1914, la izbucnirea războiului, producția a fost mai mult decât înjumătățită. Reluarea activității, în primul rând sub guvernul polonez și apoi sub cel sovietic, confirmând în același timp importanța sectorului petrolier pentru regiune, nu a atins niciodată nivelurile din 1909. Dragi prieteni, atât despre Galiția, regiunea istorică din Europa de Est, intens disputată. Sunt Claudia și vă aștept cu drag și data viitoare. Până atunci vă doresc numai bine, prieteni, pe curând!